Nu intra în noua fabrică de jucării laboratorul lui Curly la 3 dimineața sau asta se poate întâmpla. Un nou joculeț lansat și seamănă foarte mult cu Poppy Playtime, ok? Din ce am văzut până în acest moment, este destul de similar. Dar hai să vedem, totuși, pentru că este o nouă creatură și nu numai una, cred că sunt mai multe. Dar nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă este să vă placă și dacă mai vreți și alte episoade cu celelalte chaptere, pentru că ăsta este abia primul chapter, la fel ca în Poppy Playtime, unde tot așa este pe chaptere și aici este exact la fel. Dar l-avem mai nou pe Curly, așa îl numesc developerii, este cel de aici, îl vedeți în spate acolo. Așa că hai să-i dăm aici pe New Game, să nu mai stăm foarte mult la vorbă și să vă explic povestea jocului. Deci tu ești un om de știință la această fabrică, acest laborator, și ești chemat în miez de noapte pentru că s-a întâmplat o eroare și nu se știe din ce cauză a apărut această eroare. Iar noi trebuie să mergem în sectorul albastru, în această fabrică, și să vedem ce s-a întâmplat, să încercăm să rezolvăm problema, să încercăm să soluționăm treaba. Așa că hai să vedem. Ne-a vorbit aici un personaj. Te duci în miez de noapte în fabrică. Deci ziceți voi de nu seamănă chestia asta cu începutul din Poppy Playtime. Adică mi se pare destul de similar, nu știu. Spuneți-mi și voi ce părere aveți. Doar că aici se numește Red Vine Initiative. Așa se numește fabrica aceasta. Lucrăm ca o echipă. Ia uitați-vă ce creaturi pe aici pe pereți. Cred că aceste creaturi, sincer să fiu, nu arată atât de prietenoase ca cele din Poppy Playtime, dar na, rămâne de văzut ce o să fie. Avem niște camere de securitate care ne urmăresc, dar noi trebuie să ne luăm cardul de angajat, cred, sau? Uite, trebuie să mergem aici și să deschidem efectiv zona prin care trebuie să trecem. Așa. Hai, domnule, să vedem care-i trebușoară aici cu jocul ăsta nou-nouț. Apropo, e gratis și e pe Steam. Dacă vreți să vă jucați, o să vă las link-ul în descriere. Așa, ia să vedem noi. Trecem mai departe. Până în acest moment, nimic ciudat. Ok, dar nici în Poppy Playtime nu era nimic ciudat. Avem o pisică care vorbește. Slammy îi zice. Ok, înainte să mergi la muncă, te rog să-ți iei keycard-ul. Ok, deci trebuie să ne luăm cardul de angajat. Ca să vadă lumea pe aici că noi chiar lucrăm în zona asta. Ce este ăsta? A fost mereu aici? Dacă nici el ca angajat nu știe de această creatură care a fost pusă pe display aici. Bine, noi știm deja că îl cheamă Curly, dar... Ok, deci avem și niște mesaje de-astea vocale. Seamănă foarte mult. Seamănă foarte mult cu Poppy Playtime. Stai să văd, am vreun card de angajat pe aici pe undeva? Reset open doors. Momentan nu e niciun card. Stai să vedem că... Poate am ratat eu ceva? Red Vine Initiative. Curly, deci e o creatură practic. Ăștia nici măcar nu se ascund să zică că sunt creaturi. Chiar sunt creaturi direct. Aparent poți deschizi ușa asta dacă te uiți într-o parte. Nu te du înăuntru, scrie pe peretele ăsta. Ce ziceți, mergem înăuntru sau nu mergem? Nu știu ce să zic despre chestia asta. Ok, aici avem un mesaj de ăsta vocal. Nu o să le dau play la toate, dar dacă vreți să le ascultați voi pe toate, puteți, bineînțeles, să vă luați și vă jocul, având în vedere că este gratis. Și hai să intrăm aici în birou. Să vedem care-i treaba în birou. Cam întuneric aici, nu știu ce să zic. Lumină? Ok. Oh my god, ce e aia? Ați văzut și voi? A intrat ceva acolo. Cred că e creatura asta pe care o vedeți chiar aici pe această tablă. Și zice că dacă îl vezi cumva, are abilitatea să teleporteze și să fugi. Păi l-am văzut, dar a intrat în ventul ăsta de aici. Deci, da. Ok, avem niște carduri pe aici, dar nu e ce-mi trebuie mie. Și fiți atenți, înainte să continuăm, hai să apăsăm cu toții pe butonașul de like. Dacă ați ajuns până aici și nu l-ați apăsat încă, voi număra până la 3. Și la 3 să-l apăsăm cu toții. Sunteți pregătiți? Hai să vedem! 1, 2, 3 și like! Sper că ați apăsat și voi pe acel butonaj de like. Și ia uite, odată cu like-urile voastre am găsit și ce trebuie pentru a merge mai departe. Okay. Și anume acest keycard. Am cardul. Putem să intrăm în Blue Sector și să ne întâlnim cu Jake acolo. Ok, sună un telefon. Stai să văd care-i treaba. Ok, am să bănuiesc că sunetul pe care l-aud pe acest telefon nu trebuia să se audă așa, nu?
Asta am să bănuiesc. Am să bănuiesc că ceva se întâmplă în fabrica asta ce n-ar trebui să se întâmple. De zice aici, one subject, now something else. Odată au fost subiecți de teste? Au făcut teste oare? Experimente pe oameni? Nu știu. Habar n-am, dar da. Hai să mergem mai departe și să vedem cine mai așteaptă în jocul ăsta. Stai așa că avem aici ceva. Ok, ai tot felul de lore pe diferite medii, cum ar fi de exemplu text, dar și audio. Și v-am zis, dacă vreți să stați să le ascultați pe toate, puteți să vă jucați și voi joculețul acesta. Dar singura cale pe care că putem să ne mergem e asta, bathroom. Oh my god, e unul și în baie! Și cine a murdărit pe aici? L-am văzut că s-a dus aici, dar nu pot să intru. Deci sunt aceste creaturi roșii. Welcome back. Mi-a scris bine, ai venit înapoi. Ok, nu știu dacă ar trebui să fiu aici, sincer, dacă sunt creaturile astea pe aici, dar... Hai să zicem. Ok, și acum noi trebuie să ne folosim cardul. Și aici un sistem de inventory. Ok. Oh-oh. Lipsește creatura de aici, fiți atenți. Was there something here before? Era ceva aici înainte? Da, era Curly, pe care l-am văzut, că știți că noi am intrat pe acolo, practic, și ăsta era chiar aici. Și ghiși ce? Nu mai e aici. Da. Deci am să bănuiesc că a scăpat și acum merge liber prin fabrică, nu? Stai. Dacă trebuie să scoatem ăsta și să ascultăm. O să mai vină. Ok, Daniel zice că urăște locul acesta. Hai, ajută-mă să pornesc camioneta. Ok, deci s-a întâmplat ceva aici cu siguranță. Nu știu ce, dar angajații par destul de supărați. Dar noi am ajuns în zona în care trebuie. Blue Sector. Deci hai să băgăm cardul. Să vedem ce ne așteaptă. Ok. Oh-oh! Care ești, mă, acolo? Cred că-s creaturile astea care mă urmăresc de când am intrat în fabrică. Sau un laborator, cum vreți să-i spuneți, dar eu îi spun fabrică pentru că seamănă foarte mult cu Poppy Playtime, după cum v-am spus. Și atunci, na, e familiară treaba asta pentru mine, da? Ok. Iar din nou pisica asta vorbitoare. Bine ai venit în sectorul albastru. Să deschizi panoul de sus și să vezi ce se întâmplă. Ok, deci trebuie să mergem în sectorul albastru. Aici și că s-a întâmplat eroarea și noi aici trebuie să fim. Dar... Bun. Asta? Hai să începem lucru și să mergem la power switches. Stai că am luat ceva. Ce am luat? Wow! Ok. Aparent avem și un pistol. Subiect Chuck 08. Pericol 87%. Ingrediente păianjen și șopârlă. ADN de păianjen și șopârlă. Și au fost testate pe un om. Și s-a transformat în chestia asta. Ok, deci cred că o să avem niște creaturi, da. Nu știu gloanțele, că cam mai am 5. Nu știu dacă o să se termine sau abar n-am care-i faza, dar zice că trebuie să deschidem aceste switch-uri. Una e deschisă. Ok, mamă, dar gălăgioase mai sunt. Și totuși s-a întâmplat ceva pe aici, că văd mapete de-astea. Ok. Și mai este încă una aici. Hai să o vedem și pe asta. Ok. Wow! Și... Ok, vin ăștia după noi. Și asta nu-i bine. Mai este unul aici. Cred că am gloanțe infinite, nu știu de ce, dar așa cred. Oh my god. Vă dați seama că o să fie probabil și o întâlnire cu personajul principal din jocul ăsta, și anume Curly. Gata. Oh, nu, iarăși. Nu, iarăși. Ok. Hai că îi rezolvăm. Ăștia-s mai lenți puțin. Gata? Hai și tu. Nu, atât. Am plecat de aici. Ceva s-a întâmplat cu restul echipei. Jake, Ethan, unde sunteți voi? Avem un plan nou, trebuie să plecăm de aici de urgență. Ok. Păi, da. Nu știu, poate cardul ăsta de acces o să ne folosesc la ceva. Abar n-am. Acum merge să dai pe buton. Asta e bine. A, și trebuie să mergem la ușa aia. Wow, nu mă așteptam ca aceste creaturi care ne-au urmărit până acum să vină așa năvală, dar se pare că, iată, s-a întâmplat chiar asta. Nu știu care e faza cu pisica asta vorbitoare. Da.
Hai să mergem mai departe, să vedem care-i treaba aici. Ui, Curly! Cred că o să vină după noi, nu? Dă-i cu fuga, dă-i cu fuga, dă-i cu fuga! Oh my god, nu controlez eu caracterul acum. Și? Oh, a vrut să sară pe noi și s-a închis ușa pe ultima sută de metri. Wow. Ok. Uite una din creaturile alea. Bun, avem o brichetă. Putem să deschidem bricheta așa și să dăm drumul așa. Perfect. Mamă, cât de întunecos e pe aici. Oh my god, e Curly, uitați-l. Îl vedeți? Unde se duce? Bă, nu știu, dar mi-e puțin frică în momentul de față pentru că ăsta a scăpat și vine exact după noi. Așa că nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă ați ajuns până aici la episod și nu l-ați apăsat încă. Aș aprecia foarte, foarte mult și vă mulțumesc din suflet dacă ați făcut acest lucru pentru că mă ambiționează chestia asta în momentul în care văd multe like-uri. Mă ambiționează să postez din ce în ce mai des și mai multe episoade interesante pentru voi. Ok, aici e lumină. Uite cât de ciudată e chestia asta, că aici e lumină. Hold to run? What? De ce să run? Oh, cred că vine... Oh! Ok, acum am înțeles de ce run. Că vine ăsta după noi? Oh my god. Doamne, acum... Nu știu pe unde ar trebui să fug. Deci faza asta nu vi se pare că seamănă perfect cu ce se întâmpla în Poppy Playtime? Ok, e din ce în ce mai aproape. Oh my god, și m-am mâncat. Efectiv m-am mâncat. Nu muri acum. De asta el se mișcă foarte încet în zona asta și pe aia bagă mega viteză și tu trebuie cumva să știi exact pe unde să te duci. La fel ca în Poppy Playtime, unde greșeam traseul până când am făcut de suficiente ori traseul încât l-am învățat. Și acum, uite-l. Dar e destul de rapid, asta e faza, că trebuie să știi traseul, dar n-ai de unde să-l știi decât dacă te-ai mai mișcat înainte. Uite, de exemplu, acolo e blocat, trebuie să te duci prin altă parte și tot așa. Deci, jocul se bazează pe... abilitatea ta de a învăța traseul. Ok. Grijă mare pe aici, grijă mare pe aici. Săritură, bun, bun, bun. Ok, nu, nu! Mi-a apărut ceva în față. Cred că o creatură de asta. Dintr-o dată. Mai, din ce în ce mai în spate. Deci nu mă mai uit, nu mă mai uit la el. Nu mă mai uit la el. Nu. E fix în spatele meu. M-am tot uitat la el și n-am prins viteză cât a trebuit. Aaaa, nu iarăși! Hai mă frate, nu e corect! Don't stop running! Nu m-am oprit din fugit. Ok, de data asta nu mă mai uit deloc la el, pentru că eu cred că asta e problema. În momentul în care te întorci și te uiți la el, pierzi din viteză. Și cred că tu trebuie să ai full viteză și să nu greșești absolut deloc. Deci încercarea numărul 3, dar de data asta nu ne mai uităm la el. Că era și un telefon care suna acolo, nu știu dacă are vreo relevanță sau dacă trebuia să răspunzi la el în vreun fel. Bănuiesc că nu, că nu cred că ai în ce fel să răspunzi la el. Trebuie să fugi. Dar ne concentrăm și dăm full viteză. Și să sperăm că o să scăpăm de aici. Hai, dă-i, ieși, ieși, ieși. Pasă că nici n-ai cum să treci mai rapid decât ți se deschid ușile, adică n-ai nicio șansă. Dar acum ar trebui să fim suficient de rapizi încât să putem să plecăm de aici. Cred. Se închide ușa asta și te duci pe asta. Da, deci în momentul în care se închide ușa, te duci pe cealaltă. Asta e toată faza. E ușor dacă îți dai seama cam pe unde-s locațiile prin care trebuie să te duci. Pentru că uite, acum de exemplu, foarte ușor m-am dus. Nu m-am uitat în spate absolut deloc, deci nu știu unde e, dar am să bunesc că nu e chiar atât de aproape cât era înainte. Și băgăm maxim de viteză. Apar creaturile astea de peste tot, nu ne interesează, nu îi băgăm în seamă că n-au ce să ne facă oricum. Singurul care poate să-ți facă ceva în zona asta este Curly. Și Curly, în momentul de față, e mai încet decât noi. Aha, da, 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 lăsați-mă în pace că n-am chef de voi. Hai, viteză mare. Băi, destul de intens, sincer să fiu. În zona asta e mai luminos. A, uite-l, uite-l că vine! Oh my god! I-am dat foc! Cred că i-am dat foc, eu sau... Da, sau a fost un sistem automat în momentul în care am închis ușa asta. Dar... l-am distrus? Să fi fost atât de simplu, oare? Ceva mă face să cred că nu. Deci ceva mă face să cred... Nu, nu, se ridică, se ridică. Se ridică și ușa e închisă oricum. N-are șanse. Se uită la cameră. Wow, ok. Ok, nu e bine deloc.
Știți de ce joc îmi mai aduce aminte jocul ăsta? Nu numai de Poppy Playtime, dar și de Bendy and the Ink Machine. Sincer, cred că mai mult de Bendy. Dar e o combinație între cele două. Nu știu ce scrie pe peretele ăsta, scrie o grămadă. Dar nu-mi dau seama exact. Dacă puteți să descifrați voi, puteți să scrieți în secțiunea de comentarii. Dar... hai să vedem mai departe. Cred că am enervat-o mai tare. E o ieșire prin The Bin să folosesc liftul de acolo. Aici? Ok, văd ceva... ia stai o secundă. Am văzut ceva aici. Ai creatura aia pe care am văzut-o în... în poze. Nu asta făcea Jake? Deci asta cred că o să fie în chapter 2. Mai mult ca sigur. Oh, e destul de tare. Adică eu chiar, în momentul de față, chiar abia aștept chapter 2 să-l văd. Că, sincer, chiar mi-a plăcut toată faza asta. Dar... cât timp mai avem până la următoarea prezentare? Da, deci ei prezentau creaturile astea... dar pentru ce le făceau și pentru ce făceau aceste experimente? Asta e întrebarea mai bună. Dar ce le trebuiau să facă experimente și mai ales experimente pe oameni? Da. Hai să vedem, avem cardul. Trebuie să putem să trecem. Ok, nu știu ce e aici. Deschidem ăsta. Și? Scăpăm oare? Scăpăm? Cred că pe acolo, ok, nu e bine. No, picăm jos undeva în loc să plecăm de aici din fabrică. Bine, într-un fel are logică, pentru că dacă te lăsa să pleci din fabrică, am ajuns la Green Sector. Dacă te lăsa să pleci din fabrică, strâna jocul și gata, pa. De asta e abia primul chapter, first encounter, și urmează chapter 2, nu știu exact când. Foarte tare, frate, deci chiar mi-a plăcut joculețul. Acum, nu știu ce să zic. Mi se pare o combinație între Poppy Playtime și Bendy and the Ink Machine. N-aș spune neapărat că este un lucru rău. Sunt nicio formă, doar este o inspirație, dar cred eu că au făcut bine ce au făcut și chiar aștept chapter 2, o să-l vedem. Acum, spuneți-mi și voi părerile voastre în secțiunea de comentarii, dacă v-a plăcut, dacă vreți să facem chapter 2 în momentul în care se lansează. Da, oameni buni, acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!